Bun găsit, prieteni! Sunt Mihai Spanov, cu un video explicativ cum corect construim echipa în proiectul Trident. Deci eu ieri am plasat un video unde am spus că aici se poate de primit monete gratis care cu timpul vor costa în jur de 300 dolari. Deci ieri dădeau 5 monete, de azi deja pragul s-a micșorat și dau 3 monete pentru înregistrare și la fel pentru referral primim tot 3 monete. Deci cât primește referral, atât primim și noi. Ca să primim acest bonus, din nou apăsăm pe client și toate monetele care ni s-au dat bonus trebuie să activate. Pentru ce trebuie de apăsat pe Jet Token? Doar după ce apăsăm pe acest buton, monetele trec pe balanța noastră. Deci asta nu uitați că trebuie făcut neapărat. Acum, pentru ce trebuie de invitat oameni? Pentru că aici este sistemul de marketing binar, unde persoanele se plasează în stânga și în dreapta, sub noi. Unde vedem acest lucru? Intrăm în direcția referral. Și acolo este prima direcție, grafic, vizualizare grafic. Unde noi vedem că, de pildă, eu m-am înregistrat. Sponsor nick. Iar mai departe, aici vedem oameni care vin. Deci, de la sponsor, mai sus, persoanele care vin, vin în piciorul acesta. Deci, piciorul acesta e stânga. Extrema stângă, deci toate persoanele care din partea asta nimeresc în coace, ei nimeresc în stânga. Toate persoanele care nimeresc în partea asta, e în dreapta, extrema rih. De ce? Ca să înțelegeți unde vă trebuie cu oameni, uitați-vă la situația care este în acest grafic, la voi personal. Deci la mine, uitați-vă, când mă uit în coace, îmi spune că în stânga am 991 de oameni. Iar în dreapta am doar 25. Respectiv, logic, eu mai mult oameni trebuie să plasez în coace. De ce? Ca aceste picioare, în ideal, noi primim maximum venit atunci când ele sunt egale. Acest picior, el se dezvoltă fără influența mea. Deci, de ce? Că persoanele, majoritatea, vin de la de sus, de la sponsor, ei se duc în loc liber unde ies în jos. Eu aici nu pot influența ca să-i mut în coace. Doar pot influența acele persoane care le invit eu. Deci, de ce tot persoanele care eu le invit, le îndrept, în cazul meu, îndreaptă. Ca să tind la ideal. Ideal când aceste două picioare sunt egale, atunci venitul este maxim. De ce? Pentru că cum lucrează bonusul binar? Minus de aici, minus de aici. Respectiv, dacă o poziție aici, de pildă, va costa 5 dolari, și aici o poziție 5 dolari, tot scade. Adică 5 cu 5 și eu, de pildă, am primit 1 dolar. 5, 5 iară, dar uitați că aici sunt 900 și ceva de ori cât 5, dar aici numai 25. Mai departe, n-am locuri ca să fac minus cu minus. Adică să... Când ele sunt egale, atunci e maxim să primești. Adică dacă am 900 de ori și aici, atunci ar ieși varianta ideală. De ce? Eu trebuie să tind la aceasta. Asta se mai vede și aici. Vedeți, lift. Eu am 992, rift 26. Deci am foarte mult de lucru ca să fac egal. Deci la voi vă uitați cum e situația. La voi posibil să fie invers la unii. Cătare din România și Moldova, eu cătare 3 persoane am plasat în acest picior, iar restul o să meargă în piciorul acesta. Deci, ca să mă calific la binar, trebuie să am unul în stânga și unul în dreapta, minim. În cazul dat, eu am în stânga 3, am plasat și restul 21 în coace.
Акума. Чем мы требуем везут дешевитацию? Unde vedem că s-a schimbat suma. Deci când trecem după linkul de referal, dacă să vă uitați la video precedent, acolo să vedeți că se arată 5 monede acum, deja dau 3. Deci vedeți, deja e altă cantitate de monede care sunt valabile în airdrop. Dar se dă deja 3 monede la înregistrare și 3 pentru referral. Deci nu se dă 5 cum era în video precedent, cine s-a uitat să înregistreze, deci cui ați câștigat. Persoanele care vin deja o să primească 3, apoi deja nu o să dă nimic. Pentru că peste 12 zile deja o să fie tot contrabani. Și în același timp se va da drumul la bursă, unde vom putea vinde monetele. Deci aici ea, cât e acoperit acum cu fâșie această sură, de sub va fi schimbul interior, unde noi vom putea monetele acestea să le schimbăm dacă vom dori, dar nu vă recomand că moneta va crește în preț și să nu vă pară rău pe urmă. Și aici, uitați, deja atunci o să vedem oameni care o să înceapă să cumpere, să vândă monete. O să vedem cât s-au investit în stânga și în dreapta. Și de aici o să avem venitul nostru care am spus-o din binar. Deci e logică, dacă aici sunt mai mulți oameni, proporția clar că aici să fie mult mai mare investiție decât în această unde am mai puțini oameni. Deci asta e plasamentul oamenilor, direcție, care i-am invitat eu în picioare. Aici ia informația la total, deci cu persoanele mele și cu acele care vin de sus de la sponsor. De ce îți primești că eu am pus aici 3 oameni din 997, iar restul 994 sunt de sus de la sponsor. Eu am numai 3 plăsate aici, nu sunt tot 999, invitați de mine. 26 am în dreapta, de ce? 21 personal care eu i-am invitat și 5 cineva s-au invitat din acei 21 de oameni care i-am invitat. Deci ei respectiv le plasați deja oameni sub ei și nu pot să arunce în altă parte. Cam atât ce am vrut să spun. Dacă sunt careva întrebări, mă găsiți după Skype, ori scris în comentariul sub video. Toate cele bune!